Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom vorbi despre energia zilei ce urmează, la nivel potențial, desigur. Iar voi luați de aici ceea ce rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru că sunteți foarte drăguți, sunteți minunați și sunteți parte din această comunitate. Iar dacă rezonați cu munca mea, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip, pentru că asta mă motivează. Cel mai probabil veți asculta acest clip pe o vibrație 26 și o zi de vineri. Este o zi în care toată lumea așteaptă weekendul. Se acumulează oboseală din timpul săptămânii și există un mic risc să trecem foarte repede peste anumite lucruri, mai ales la locul de muncă, și din neatenție să greșim. Așadar, fiți atenți la ceea ce aveți de făcut astăzi, la contracte, la tot ceea ce are legătură cu semnăturile sau cu analizarea datelor, pentru că va exista o tendință să trecem repede peste tot ceea ce vedem sau să nu interpretăm corect și să greșim. De asemenea, este important să luăm în calcul faptul că astăzi Luna este în opoziție cu Uranus. Se formează un aspect mic de tensiune și Uranus, pentru că este o octava superioară a lui Mercur, guvernează și el sistemul nervos și ne uităm la Uranus pentru întreaga populație. Există în câmpul morfic, în câmpul electromagnetic, o mică stare de tensiune, astăzi de nervozitate. În consecință, pentru că suntem obosiți, mai bine căutăm să facem activități care să ne calmeze sistemul nervos. De asemenea, este și o zi în care putem descoperi niște lucruri. Fie auzim lucruri care ne displac, fie auzim în sfârșit informația de care avem nevoie și putem face ceea ce ne dorim. Este ca și când îți lipsește un ingredient valoros pentru ca rețeta ta să fie absolut delicioasă și poți descoperi acel ingredient. Avem și aspecte bune care se formează între Venus și Marte astăzi. Toată lumea, în relații mai ales, poate avea posibilitatea de a se sprijini reciproc. Să fie ambii parteneri atenți unul la nevoile celuilalt. Este o zi cu sens. Este o zi cu multă pregătire, este o zi cu multă practicalitate, în care pot apărea, să știți, și surprize plăcute și oportunități neașteptate pentru acele gânduri pe care le avem, pentru acele situații poate mai complicate pe care le traversăm. Este o zi bună. Voi încerca să scurtez cât pot de mult emisiunea de astăzi, pentru că vreau să mă apuc de filmarea zodiilor și asta implică un efort. Sunt 12 clipuri, 12 hărți de analizat, pe lângă faptul că mă resimt puțin cu oboseala, dar le ducem pe toate cu bine. Am încredere în această zi că este exact ceea ce trebuie pentru o zi de vineri. Iată, baloane. Plus că avem vibrația 26, care vine la pachet cu acest cuvânt, invizibilitate. Ai această capacitate să te camuflezi, să te faci nevăzut când lucrurile simți că nu sunt pentru tine. Baloane, celebrare. Avem casa a doua din astrologie și arhetipul Capricornului. Pentru unii dintre voi poate fi o veste bună în legătură cu locul vostru de muncă sau prin interacțiunea cu superiorul direct de la locul de muncă. Dacă sunteți antreprenori, de asemenea, poate fi o zi mai lejeră, adică dacă aveți voi propria voastră afacere. Este o zi ușoară. Ori aveți parte de succes, ori înțelegeți niște lucruri, se așează niște piese în puzzle, găsiți o informație lipsă, ori pur și simplu duceți la bun sfârșit ceea ce v-ați propus și asta este extrem de bine. O vibrație cumva mai relaxată ne poate învălui astăzi, lucru care mă bucură și pe mine. Poate fi o zi în care ești lăudat, ești apreciat de către cei din jurul tău, de superiorii de la locul de muncă sau pur și simplu de oamenii cu care tu interacționezi în mod normal. Astăzi cineva îți face complimente sau îți recunoaște valoarea, importanța pe care tu o ai în viața sa. Aici avem casa a șasea și Fecioara și vedem resurse, vedem materia primă despre care vorbeam mai devreme. Este o zi care se prezintă în felul următor. Am tot ceea ce îmi trebuie pentru a începe ceva anume. Nu vă lipsește nimic astăzi. Orice v-ar lipsi, găsiți.
Orice informație lipsă vă lipsește, poate fi foarte ușor identificată pentru că sunteți voi pe o vibrație a cercetașului și lucrurile se așează mai ușor ca de obicei. Forță vitală, vitalitate foarte multă. Este o zi cu practicalitate, este o zi în care lumea nu visează la fluturi pe câmpii. Deși este o zi de weekend, poate unii dintre voi chiar vreți neapărat să rezolvați niște lucruri pe care nu ați apucat să le faceți în timpul săptămânii. În ceea ce privește relațiile de tot felul, așa cum am spus, este o zi în care toată lumea vine și pune în coș ce are bun de dat. Și familie, casa a patra în Leu. Generozitate, liniște, calm și bucurie în casă pentru unii dintre voi. Unii dintre voi așteptați un eveniment, vă bucurați de un eveniment care urmează sau veștile, starea voastră interioară este una care va susține acest plan, familia. Pe de altă parte, este o interacțiune cu cineva care are un spirit de copil. Știți cum se spune, nebunii și copiii spun întotdeauna adevărul. Cineva vă spune niște lucruri cu inocența unui copil și s-ar putea unii dintre voi să ezitați, să nu știți exact ce vrea să spună persoana respectivă. Luați-o fix așa, pentru că este o bucurie de copil acolo, este o încredere, precum o au copiii acolo. Sau voi, pur și simplu, puteți fi copii astăzi, ca niște copii. Puteți să vă doriți niște lucruri pentru că sunt realizabile. La nivel medical și de sănătate apare aici zona lichidului. Asta înseamnă rinichii, asta înseamnă limfa, asta înseamnă plasmă, sânge. În consecință se pot rezolva niște treburi cu cheltuielile. Poate exista o tendință de risipă, să cheltuim mai mult decât este necesar, sau poate fi vorba despre faptul că împreună cu familia voastră găsiți o soluție pentru planul vostru financiar, pentru ce aveți de cumpărat. Ce avem aici? Regele de spade, înțelepciune. Uite, 10 de monede, 10 de cupe, 5 de spade și înaltul preot. Poate fi vorba despre o situație în care voi ancorați, aduceți cu picioarele pe pământ pe cineva care este foarte idealist, foarte eteric și foarte visător. Și este nevoie să aveți o conversație foarte practică, așa, foarte pragmatică, sau să fiți sinceri, să fiți autoritari, poate unii dintre voi într-un anume sens, în legătură cu persoanele cu care interacționați, tocmai pentru că acestea se pierd în idei, în gânduri și în detalii. Până la sfârșitul zilei să aveți de fapt concluzia de care aveți nevoie sau să faceți lucrurile care trebuie făcute. Pe zona relațiilor, lucrurile tind să meargă bine. Avem acest 5 de spade aici, dar el vine la pachet și cu epuizare mentală și cu oboseală sau cu ideea că astăzi oamenii nu mai vor să fie maturi, oameni mari, sunt obosiți și vor și ei să facă ceva pentru sine și pentru sufletul lor. Poate fi vorba despre o zi mai ușoară la locul de muncă, în care să îți dorești să ajungi cât mai repede acasă. Orice ar însemna acasă pentru tine, fie la familie, fie să te odihnești, fie să faci ceva, dar ceva pentru sufletul tău. Poate fi o zi în care unii dintre voi să vreți să discutați despre niște detalii importante care, sigur că da, sunt în strânsă legătură cu familia voastră. Pentru unii dintre voi partenerii să fie foarte ocupați în această perioadă și tocmai de aceea voi să simțiți un pic că vă descurcați singuri sau să aveți o senzație de solitudine și să fie nevoie să preluați din responsabilitățile partenerilor voștri de viață, deși chiar dacă aceștia nu sunt prezenți, să știți că
la nivel de comunicare, lucrurile vor sta un pic mai bine. Mercur este în acest moment în balanță, în quadratură, în tensiune cu Jupiter, adică și ce mă supără, dar și ce îmi face plăcere, ia amploare. Ori am parte de o bucurie foarte mare, ori trebuie să fiu atent în perioada ce urmează să-mi gestionez propriile emoții pentru a nu face, cum am spus și ieri, din țânțar armăsar. La locul de muncă arată ca o zi de vacanță, arată ca o zi în care nu prea avem chef să ne facem, să spunem, treaba. Nu prea avem chef de responsabilitățile pe care le avem. Sigur că trebuie să ne ocupăm de aceste lucruri, avem vitalitate, avem tot ceea ce avem nevoie să ne îndeplinim sarcinile, cât de mari sau cât de mici. Toate aceste lucruri vor fi în controlul vostru, este o zi cu angajament, faceți ceea ce trebuie făcut și poate unii dintre voi nimic mai mult de atât, pentru că avem și așa zile. Înaltul preot este o autoritate, este un om înțelept care vă poate ieși în cale astăzi, căruia îi puteți cere sfatul astăzi, atunci când sunteți într-un impas. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o deschidere, dacă în mod normal nu prea comunicați cu partenerul de viață, în sensul în care sunteți ocupați sau fiecare dintre voi a avut ceva de făcut, astăzi veți compromite, astăzi veți pune cumva partenerul sau partenera de viață pe primul plan sau ar fi bine să dați atenție relației voastre mai mult ca oricând, pentru că asta vă va aduce o bucurie enormă și vouă și partenerilor voștri de viață. La nivel medical există această tendință de migrenă, să simți oboseală. Poți face foarte multe lucruri pentru sănătatea ta și primul lucru și cel mai realist vorbind este să te odihnești și să încerci să-ți dozezi energia. Unii dintre voi s-ar putea să fiți invitați la un eveniment care pentru unii poate fi ceva de genul o obligație, iar pentru alții dintre voi poate fi un eveniment la care abia așteptați să mergeți. Este o mică senzație aici, o mică stare de irascibilitate, avem și un păun aici, ceva legat de sentimente, ceva legat de mândrie, să nu pierdeți din vedere corectitudinea, să spunem, sau să vă axați foarte mult pe date concrete, pe cuvinte spuse, nu pe ceea ce ne imaginăm noi. Poate părea puțin ambigu ce spun aici, însă am în minte o imagine foarte clară despre o situație unde dacă nu intervii cu mândrie, ci mai degrabă ești realist și lași lucrurile care nu-ți convin să treacă pe lângă tine fără să ai neapărat o părere în acest sens, vei vedea că situația respectivă se conturează extrem de frumos pentru tine. Poate fi o zi pe care o dedici copiilor sau o zi în care tu și ai tăi copii, în cazul în care ești părinte, aveți parte de experiențe plăcute. Uite, am vorbit despre copii și au apărut copiii. Pajul de bâte. O zi pe care unii dintre voi o așteptați foarte mult. Ori vă pregătiți de o sărbătoare în familie, ori este un foarte bun prilej să faceți o excursie sau să vă ocupați de casă unii dintre voi sau de acele lucruri de care evident nu ați avut timp pe parcursul întregii săptămâni. Este o dorință, este o acțiune creativă. Atenție că lucrurile se pot și flamba ușor. Aerul întreține focul, regele de spade și pajul de bâte. Dacă nu sunteți atenți, lucrurile vă pot scăpa ușor de sub control. Atenți la nivel general, pentru viața voastră în perioada ce urmează. Să fiți atenți la detalii, practic. De asemenea, aici mai este cineva care are foarte mare încredere în ceea ce spune și are o mică tendință de încăpățânare. Această persoană nu prea admite dacă greșește și când greșește. Poate interacționați cu o persoană așa care astăzi nu prea vede obiectiv lucrurile. Crede sau vrea să aibă dreptate. Justiția.
o zi în care se echilibrează niște lucruri, o zi în care aveți niște oportunități, o zi în care aveți timp în primul rând sau vitalitate, pur și simplu poftă să faceți niște lucruri, aveți energie să vă ocupați de niște lucruri pe care înainte le-ați ignorat sau de care înainte nu v-ați ocupat. Poate fi, exact cum am spus, o zi în care în relații cineva nu vede că nu are dreptate și se poate ajunge la un numitor comun, astfel încât toată lumea să vadă o anume situație din același punct de vedere. 2 de spade. O zi cu oboseală sau o zi în care, așa cum am spus, unii dintre voi vă gândiți la niște aspecte ale vieții sau aveți de făcut niște lucruri care nu vă încântă extraordinar de mult, dar veți vedea că de îndată ce vă apucați de acele lucruri, ulterior vă bucurați că le-ați făcut. Este conform proverbului, pofta vine mâncând. Și 6 de monede. O zi în care trebuie să avem grijă și de sănătatea noastră. Este și o perioadă în care să spunem că fix pe această dată de 26 te surprind niște lucruri, pentru că 26 înseamnă invizibilitate. Practic tot ceea ce ai dat, tot ceea ce ai făcut tu pe parcursul acestei săptămâni capătă contur către weekend. Culegi niște roade. Iar rezultatul pare a fi unul favorabil, unul care te mulțumește, cu mici excepții. Nu te alarma, nu te stresa, pentru că ai această capacitate să continui acea activitate sau să închei ceea ce ți-a mai rămas de făcut, dar trebuie să fii calm, trebuie să fii odihnit. Unii dintre voi așteptați niște răspunsuri. Poate fi ceva oficial legat de instanță sau de niște instituții sau sunteți deschiși să primiți niște răspunsuri. Aceia dintre voi care nu le primiți încă, aveți un pic de răbdare pentru că nu puteți controla, nu puteți gestiona o situație care este mai complexă decât vă imaginați voi și care este oprită sau care este agățată într-un punct, dar care nu depinde de voi. Este ceva mai mare aici în discuție. Poate fi legat de potențialul energetic, poate fi o persoană care trebuie să-și dea un acord, o semnătură. Până la urmă se așează lucrurile, până la urmă veți înțelege povestea din spate. 6 de bâte. Intrați în weekend cu succes și, așa cum am spus la început de săptămână, mulțumiți pentru ceea ce ați realizat pe parcursul acestor zile sau pur și simplu intrați în weekend cu entuziasm. Se întâmplă ceva, vă entuziasmați, vă bucurați, vă vizitează cineva, primiți o laudă, un compliment, niște merite, poate încasați niște bani, unora dintre voi vă poate intra salariul sau pur și simplu vă este returnat ceva, ori vă simțiți bine, vă reveniți cu sănătatea, ori este o perioadă în care ceva bun se întâmplă pentru voi. Fii tu însuți sau însăți. Vei avea libertate să te miști în weekend. Chiar și în această zi, este o zi a lui Venus. Se pot rezolva acele lucruri care țin de propria ta identitate, de propria ta imagine, de propria ta persoană. Dacă până acum nu ai fost văzut, ai simțit că ești ignorat sau că ceea ce spui tu nu are valoare sau că degeaba vorbești pentru că alții nu te ascultă, ei iată că în această zi parcă nu contează ce spun alții sau parcă aceste sentimente dispar, aceste idei dispar, nu te mai stresezi, nu te mai interesează sau ești văzut. Și timp perfect aliniat. Unii dintre voi, așa cum am spus, veți avea timp. Iar timpul îl regăsim sub Saturn. Saturn este acum într-un aspect, așa cum am spus, care se formează cu Marte. Timp să fac ceea ce nu puteam face. Timp să depășesc acest blocaj. Timp să mă ocup de niște lucruri pe care anterior nu știam cum să le rezolv. Iar alții dintre voi aveți timp unul pentru celălalt. Sau ar trebui să vă faceți timp unul pentru celălalt și sigur că de aici poate ieși ceva foarte frumos. Poate fi și ceva plăcut în ceea ce privește familia sau copiii. O soluție, o rezolvare.
foarte multă iubire, putere. Avem numărul 19, Fecioara și Asul de Spade. Spune clar, comunică clar, pentru că există o mică interferență, o mică disonanță așa în aer. Tu spune clar ceea ce ai de spus, pentru că rezultatul te bucură. Mai poate fi vorba și despre următorul lucru. Nu te abține, dar spune cu calm ceea ce ai de spus. Dacă te-ai abținut până acum, uite că apare un moment în care să spui și tu ce ai pe suflet. Unii dintre voi puteți bloca comportamentul cuiva care vă crede mai prejos sau puteți bloca o nedreptate. Și afecțiune. Foarte frumos. Arhetipul Taurului și numărul 12. Undă liberă, undă verde către iubire. Ne îndreptăm către un weekend în care oamenii vor dori apropiere. Senzorial. Totul devine senzorial. Prin atingeri sau îți bucuri simțurile. Este ceva legat de stima ta de sine, de starea ta de bine, te simți bine. Aceste evenimente neașteptate care pot apărea te fac să te simți bine. Cineva te face să te simți bine. Sau în prezența unor persoane, în prezența unei persoane, te vei simți bine. Avem aici Regina de Cupe, care primește iubire, dar sub o formă inedită, printr-o modalitate neașteptată, pe o cale neașteptată sau de la cineva neașteptat. Este o zi frumoasă, să știți. Îți schimbi punctul de vedere, îți schimbi părerea în legătură cu ceva sau cu cineva. Uite, reușești ceva ce anterior nu reușeai. Sunt eu problema, am 9 ani, se închide un ciclu. De 2 ori lumea. Și toată lumea iese bine dintr-o poveste. Toată lumea este mulțumită, toată lumea este împăcată cu rezultatul. Ori rezolvi amiabil niște lucruri astăzi. O stare de bine, o veste care te bucură, simți fluturi în stomac. Ceva te încântă maxim. Poate sărbătoriți, aniversați ceva și veți fi înconjurați de familie, de lucruri bune. Uite, oaspeți și iar oaspeți pentru unii dintre voi, o petrecere sau poate fi vorba despre faptul că, deși până acum ați fost ocupați, voi și cineva anume, aveți un prilej peste weekend să vă vedeți. Poate fi și o zi mai lejeră la locul de muncă în care se sărbătorește acolo ceva sau vă bucură pe voi ceva. O sărbătoare, atracție, afecțiune, magnetism. Este un weekend, o zi în care vă aranjați, pur și simplu din voi este această energie a vitalității, a senzualității care vă împinge să vă aranjați, să vă simțiți bine atunci când vă uitați în oglindă. Pentru alții dintre voi, atenție la migrene, exact cum am spus, este o durere tăcută în cap acolo, se repară ceva pe această zonă a sănătății, poate fi o electrocardiogramă sau ceva ce implică un CT, un RMN, dar rezultatele vă încântă. Uite, deși poate nu aveți aceeași părere proporțional, direct proporțional cu cineva, vă aliniați totuși. Ajungeți în același punct comun, la același numitor comun, cu măsură. Bate foarte tare vântul afară, dacă se aude, mai are puțin copacul și intră peste mine în casă. Aici avem o pisicuță, intuiția voastră și uite o spirală. Lucrurile sunt în continuă schimbare și mișcare. Este o zi care, să știți că vă poartă în mai multe direcții. Gândiți-vă foarte bine înainte de a face ceva sau temperați-vă furia în cazul în care vă declanșează ceva nervos. Pentru că ce văd eu aici pentru unii dintre voi este următorul lucru.
Plâng de bucurie sau surpriza pe care mi-ai făcut-o este neașteptată. Nu mă așteptam la așa ceva. Inițiala este S. Sufletul. O zi în care se întâmplă ceva bun pentru sufletul vostru. Soarele și spânzuratul, Soarele și Neptun. Când Soarele și Neptun se întâlnesc, dorințele noastre pot deveni realitate. Este ca și când te conectezi la cel mai înalt potențial pe care tu îl ai aici, în planul fizic. O energie foarte puternică care te susține să faci acele lucruri, să accesezi acea frecvență a prosperității sau a iubirii pe care ți-o dorești. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!